Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de supă cremă de ciuperci. Pentru rețeta de azi ne trebuie 1 kg de ciuperci proaspete, eu am aici 500 de grame de champignon și 500 de grame de pleurotus pe care le-am tăiat în felii mai mari. 3 cepe medii pe care le-am tocat în soldișor, 4 cartofi tocați în cuburi mari, o rădăcină de pătrunjel și un morcov mic pe care le-am tăiat în felii mari, 50 de grame de unt, 2 litri cu apă, 5 căței de usturoi, 300 de ml de smântână dulce, 4 linguri cu ulei, sare, piper, o linguriță cu oregano uscat, o linguriță cu pătrunjel uscat. Am pus o cratiță pe foc în care vom pune uleiul și untul, așteptând să se topească untul. Acum punem ceapa. Și o lăsăm până ce se înmoaie, amestecând din când în când. După ce ceapa s-a înmuiat, zdrobim usturoiul peste ea. Amestecăm și lăsăm câteva secunde pentru ca usturoiul să-și elibereze aroma. Nu lăsăm mult, pentru că se arde foarte repede usturoiul și devine amărui. Apoi punem ciupercile. Amestecăm și le lăsăm 5 minute să mai scadă din volum, amestecând din când în când. Ciupercile și-au mai pierdut din volum, așa că vom pune legumele. Punem și o linguriță cu sare. Apoi turnăm apa. Amestecăm. Lăsăm totul să fiarbă cam 45 de minute, acoperind oala cu un capac. Am lăsat legumele să fiarbă la foc mic 45 de minute. Acum luăm capacul și adăugăm smântâna. Amestecăm. Punem oregano și pătrunjelul uscat. Adăugăm și piper după gust.
Amestecăm și mai lăsăm să fiarbă 2-3 minute fără capac. După 3 minute luăm cratița de pe foc și trecem la următoarea etapă. Pasăm legumele cu ajutorul unui blender. Verificăm dacă legumele sunt pasate complet. La mine sunt. Acum potrivim de sare și piper. Amestecăm și supa cremă de ciuperci este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.